din Sfântul de Locaș și unește pe servul tău Lucian, cu serva ta Denisa. Mărit să fii mine ca Avram, binecuvântat să fii ca Isaac, să te mulțești ca Iacov, umblând în pace și lucrând în dreptate poruncile lui Dumnezeu. Și tu, mireasă mărită, să fii ca Sara, să te veselești ca Rebecca, să te mulțești ca Rahela, veselindu-te cu bărbatul tău și păzind rânduielile legii, că așa a binevoit Dumnezeu. Atâta timp cât aplaudăm, mirile trebuie să pupe mireasa. Hai! You're never alone, wherever this life goes.
primul rând, iubiți invitați, vreau să vă zic, haideți mai aproape de noi, da? Să fim aproape de Mire. În primul rând vreau să vă zic la toți bine că ați venit aici alături să fiți de noi. Noi știm că orice lucru nu e greu să-l încep cu Dumnezeu, da? Hai să începem cu o rugăciune. Numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, amin. Tatăl nostru care ești în cer,
sfințească-să numele Tău, vie împărăția Ta, facă-să voia Ta, precum în cer și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, nu ne duce pe noi în ispită și ne izbăvește de cel rău. Numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Iată că milele noastre, înainte de a pleca la frumoasa lui mireasă, le-a rămas bun de la mamă, de la tată, frați, bunici, unchi, mătușe, verișoare, prieteni, vecini și toți care suntem prezenți la această nuntă, așa? Și că foaie verde, foaie creață, astă dragă dimineață, mirele cum s-a trezit, el frumos s-a împodobit la biserică pornind. Înainte de plecare, zise mirele într-o cuvântare de mulțumire, acum la despărțire de la cei ce iubește și acum îi părăsește. Dați-mi voie 2-3 cuvinte, în cărți nu sunt scrise, aici trebuie zise. Și că într-o sfântă dimineață un crai mândru s-a sculat, el pe față s-a spălat, în genunchi s-a așezat și la bunul Dumnezeu s-a rugat. Și a intrat într-o grădină ca să rupă o rugă plină. El n-a rupt-o să fie ruptă, să o ducă numai la nuntă. El a rupt-o ca să fie pentru veci a lui soție. Dragă mire, astensori! Da. Bine faci. Ia-ți gândul de la picior, da? Da. Bun, nu uita, înainte să dăm câteva sfaturi la mine, să vedem dacă se mai însoară, după aceea la partea sensibilă cu părinții și cu rudeniile. Dragă mine, câteva sfaturi de la un mai bătrân. Le primesc cu mare. Câți ani ai? 23. Mulți înainte. Se zice că dacă până la 23 de ani nu te-ai însurat, după 23 e foarte repede. Acum nu uita, dragă mire, că în viața ta de azi apare cea mai dulce otravă. Cine? Femeia. Hai să vedem ce-i femeia. Femeia te încântă o lună și te descântă toată viața, mire. Așa este. Să știți că femeia, chiar dacă e la dietă, ea tot îți mănâncă zilele. Se zice că femeia este ingerul care îți face 1000 de draci. Corect. Ați văzut? Ați văzut unele femei îmbrăcate cum arată? Ca dracu, așa-i? Altele dezbrăcate cum fac? Ca tăți dracii. Asta este viața, nu? Sigur. Mire, se zice, zic unii specialiști, că e mai bine să faci dragoste decât război. Da. Vrei și dragoste și război. Însoară-te. Le-ai pe amândouă. Le-ai pe amândouă, sigur că da. De fapt, căsătoria nu înseamnă sfârșitul libertății, nu? Căsătoria este începutul suferinței. Da. O să vezi tu. Da, da. În căsătorie, ce că bărbatul este acela care ia deciziile importante. Femeia doar decide care să alea. Corect. Ce se bucură femeile aici. Domnișoare, da? Cum zice femeia înainte de căsătorie? Iubițel, dezbracă-te că te doresc. După căsătorie, cum zice? Dezbracă-te, bag hainele la spălat. Că așa este. Sigur, mire dragă, femeia are două calități, să știi tu. Prima calitate a femeii ca să te enerveze când ești cald. Și a doua când ești cam să te enerveze, este? Iar dacă cineva l-a furat nevasta, nu există răzbunare mai mare. Lasă-o să o păstreze el. Treaba lui. Și aici ar fi o epigramă extraordinară și că femeia care îți place mult, de când sunt zei în Olimp, fericite poate face dacă o părăsești la timp. Acum tu știi. Tu să iei numai ce-i bun de aici, da? Corect. Iată că cel mai greu pentru cel mai super și mai minunat pentru copil când este? Atunci când pleacă de la părinți, așa-i? E greu. Cel mai greu și mai greu e pentru tata și mama, nu? Da. Sigur că da. Ei sunt cei care suferă în tăcere atunci când tu ești rănit. Ce este tata? Mulți își pun întrebarea că ce este tata. Tata nu e făcut din fier, dar un tată rezistă la orice pentru familia lui. Un tată nu are baterii, dar el muncește enorm de mult. Pentru ce? Pentru familie și pentru copiii lui. Asta este tata. Să știi tu, dragă mire, că tata îți va rămâne singurul prieten pentru toată viața ta. Indiferent de câte ori tu l-ai supărat sau ai frânt inima. Ăsta este tata. Ce zice Mirle? Dragă tată și iubit, astăzi când te părăsesc, la mulți ani eu îți doresc. Eu știu, tata meu scump, că năcadul ți-am făcut, dar tu m-ai ferit. Din leagăn să nu pic și de foc să nu mă fric. Dragă tată, eu de toate îți mulțumesc. Zile bune îți doresc și roagă-L pe Dumnezeu să mă ajute în drumul meu. Iar dacă te-am făcut supărare, eu te rog să-mi dai iertare. De aceea, după prag, eu, băiatul tău, te sărută cu mult drag,
ziceți-mi cu toții mie, fericită ca să-mi fie scumpa mea căsătorie. Amin. Pupați mirile, tata. Foarte aplaudat. Hai să vedem ce e mama, nu? Mama se zice că este cea mai dulce ființă de pe fața pământului. Mama este unică. Mama, să știți că nu poate fi înlocuită cu nimeni. Știți ce este mama? Dragă mire, mama este aceea care te-a purtat în pânte cu ei 9 luni de zile. Mama este aceea care te-a ținut în brațele ei 3 ani de zile. Mama este aceea care te poartă în sufletul ei toată viața. Asta este mama. Să știți că o mamă nu are 7 vieți. O mamă are o singură viață, iar dacă e nevoie, ți-o dăruiește ție. Asta este mama. Mama te ține în brață și atunci când tu plângi. Auzi ce zice Mirele? Dragă mamă și iubită, astăzi când te părăsesc, la mulți ani eu îți doresc. Mulțumesc că m-ai crescut. Mi-ai dat tot ce ai putut. Mi-ai dat suflet, dragoste, putere, încredere și mângâiere. M-ai crescut, m-ai legănat, sfaturi bune tu mi-ai dat. Iar acum la despărțire, dragă mamă, plânge inimioara mine. Eu de toate îți mulțumesc. Zile bune îți doresc și roagă-L pe Dumnezeu să mă ajute în drumul meu. Iar dacă ți-am făcut supărare, eu te rog să-mi dai iertare. De aceea, după prag, eu, băiatul tău, te sărută cu mult drag. Ziceți-mi cu toții mie, fericită ca să-mi fie scumpa mea căsătorie. Amin. Pupați Mirele, să poate aplauda, sigur? Mândresc spre scumpii mei frățiori, veniți la mine în față să vă pot cuprinde în brață, să vă sărut cu dulceață, că, Doamne, bine am petrecut aici la părinți până ocol. Dar că și vouă v-am făcut supărare și voi să-mi dați iertare, da? De aceea, după prag, eu vă sărut pe amândoi cu mult drag. Ziceți-mi cu toții mie, fericită ca să-mi fie scumpa mea căsătorie. Amin. Hai, frații, pupați Mirele, că de mâine e bărbat. Avem o bunică aici, oare? Da. Hai, bunicuță, aici lângă mine. Ești mărimea mea, hai aici. Ca să te mai fac mai vesel. Nu, da, bine că eu. Bun. Bunicuță, hai și tu la mine în față să te pot cuprinde în brațe, să te sărut cu dulceață. Dacă ți-am făcut supărare, zice Mirele, eu te rog să-mi dai iertare. De aceea, după prag, draga mea bunică, te iubesc și te sărut cu mult drag. Ziceți-mi cu toții mie, fericită ca să-mi fie scumpa mea căsătorie. Amin. Să fie așa. Și aș mă spune eu la Mire câte ceva, oare ce sunt părinții? De ce trebuie să ne iubim noi părinții, dragă Mire? Trebuie să ne iubim părinții, să știi că părinții este sufletul și inima părinților, este cel mai curat loc din lume. Ce vei găsi tu acolo? Iubire, dragoste și multă afecțiune pentru ei. Ăștia sunt părinții. Niciodată să nu judești părinții că nu ți-au oferit tot ce ți-ai dorit. Dar în schimb, ei ți-au oferit tot ce au mai bun. Ăștia sunt părinții. Zice cineva că un mare călugăr zice că părinții sunt ca bunul Dumnezeu. Îi căutăm când avem nevoie, dar de multe ori uităm să le mulțumim. Nu zicem noi, Doamne Dumnezeule, ajută-mă, s-a ajutat Dumnezeu. Nu-i greu să-i mulțumești. Așa și tu la părinții tăi, pentru orice să le mulțumești. Că ți-a dat dreptul la viață, fără ei, tu astăzi nu ai fi existat. Ăștia sunt părinții. Nu uita că un părinte te înțelege, uită, iartă, plânge, te apără, dar mai presus de orice, te iubește mai mult decât pe el însuși. Ăștia sunt părinții. Pentru aia trebuie să ne iubim noi părinții. Un părinte te înțelege și atunci când tu nu vorbești. Un părinte te apără și atunci când tu ai greșit. Pentru aia trebuie să ne iubim părinții. Fiindcă nu uita, dragă Mire, singura ușă care o să-ți rămână deschisă pentru toată viața, care este? Ușa părinților. E singura ușă care nu va fi închisă niciodată pentru tine. Ai grijă de părinții tăi. Ăștia sunt părinții. Mai zice Mirele, domnișori și domnișoare, Dumnezeu să vă ajute să plecați și voi mai iute.
La vecini și vecinile doresc numai bine, după aici unghi, mătușe, verișoare, cumnați, prieteni, veniți cu toți să mă sărutați, comul cât trăiește, Doamne, multe le greșește. Și așa la rândul meu, poate v-am greșit și eu. Ziceți-mi cu toții mie, fericită ca să-mi fie scumpa mea căsătorie. Amin. Drag, să știi că femeia e ca mașina. Dacă nu o alimentezi la timp, te lasă pe traseu. Știți că femeia și mașina la 5 ani trebuie schimbate. De ce? Apar modele noi. Ați văzut? Femeia, ce zice doctorul? Că femeia e ca și gripa. Se ia după stradă, se vindecă la pat. Da? O vine fost gripa aviară. Ce am făcut? Am ars găinile, nu? O vine gripa porcină. Am ars porcii, da? Soacră mea are COVID. Nu vreau să o ard. Vreau să o pârlesc, după aia să o ard. Sigur că da. Și că femeile, ziceam în parcagiu, sunt ca locurile de parcare. Alea bune sunt ocupate, alea libere sunt pentru handicapați. Bun, un scriitor și că femeia e ca și cartea, o înțelegi mai bine în pat, trebuie să o răspuiești încet, iar câteodată o lași neterminată. Sigur? Mare sportiv, ce zic sportivi? Că femeia e ca o medalie olimpică, alegi foarte mult până o câștigi, iar după ce ai câștigat, îți stă la gât o viață întreagă. Asta e femeia. Dar totuși să le iubim, așa-i? Sigur. Fără femei n-am putea trăi. Noi îi dorim casă de piatră, îi dorim o sănătate, viață lungă și bună, la anul un boboc, să fie băiat și fată și de aici am înțeles că mergem după naș, așa-i? Să dea Dumnezeu să fie într-un ceas bun, cu bucurie și vă invităm pe toți să mergem la naș, da? Ziua aici la dumneavoastră acasă și bine v-am găsit pe toți, prea cinstită în casa noastră. O mică întrebare, dacă nu-i cu supărare.
Oare aici stă nașul mare? Aici. Să trăiască nașul mare cu soția dumisale, să-și petreacă în voie bună cu noi toți împreună. Nașule, noi am venit aici cu această oaste frumoasă la dumneavoastră acasă, cu acest creișor, cu inima plină de dor. Zic că nașul s-o pregăti cu multe bunătăți pe masă, așa-i, nașule? Așa. Ca să ne invite pe toți aici în casă, da? Corect. Dacă ne-ți primi cu drag, venim și vă servim cu o gură de pălincă de la noi. Și ce bună-i? O pălincă tare. Aștia tăchi oasele moaie, numai una în tinerește care place la neveste. Ce ziceți, ne primim așa înăuntru? Vă primim. Bun, nu sta și vă spune după ce vom veni, bine? Să fie într-un bun, trească nașul și cu nașa! Luați-mă aici în primire. Ne invitați, da? Dă-i mă tare! Nici eu. Simbolic. Da, da. Nici eu nu cu băută, nici cu țigară. Ne-am potrivit. Nici eu. Și m-a lăsat și de muieri. Deci nănașul-i cu părul rar, se vede că a fost curvar. Dar nici nașa nu-i cinstită, se vede că a fost iubită, hai? Să fie într-un ceas bun cu bucurie. Mulțumim. Hai să mergem, Emilie, ești hotărât? Da, foarte. Treaba ta, era sigur. mea. Mai te poți răzgândi. Mai mă pot răzgândi? Putem merge, hai? După mine, nu? Da, Noi. da, după mine, da. Hai dacă joacă mai mândruțe! Hai să te ține de drăguțe!
Oare bine am nimerit aici în orașul Șiman, viitoare capitala țării? Ai grijă un pic că... Nu? Primarea avea aproximativ. Ok, aproximativ, da? Ce-am auzit? Că aici bărbații sunt cuminți și femeile fierbinți, e adevărat? Tot timpul. Tot timpul, așa-i? Bun. Oare, o mică întrebare, dacă aici să socru mic. Mă bucur. Uite, am venit cu această oaste mare frumoasă aici la dumneavoastră acasă, fiindcă noi am auzit o veste, că la această casă este o mândră mireasă, o dalbă creiasă, o floare înflorită, numai pentru minele nostru gătită. Uitați, noi n-am venit cu mâinile goale, am venit cu acest picior care vrea și să însoare. Uitați-vă la el, că-i tânăr, frumușel, noi ne mândrim cu el. Ce ziceți? Ni-ți primi o merem acasă. Atunci să bem un pahar de pălincă. Asta e pălincă tare, făcută din pruna socrii. Doamne ajută! Bună din... Sunt surori. E bună din pruna sacră. E bună, mâncau ai. Da. Lady, te aștept. Poți să aștepți. Să rămână, uite, uai, ce de domnișoare aici. Când o seară am ieșit până afară și am dat cu ochii de această frumusețe rară. Așa, Dar știrbă ești, mamă. Și-o zis că te mine așa că și ea s-ar mărita dacă ar lua oricine. Și-o zis că-i de zestri maică sa, 7 capri și 2 boi, cu drag o lăsăm la voi. Mire dragă, asta nu-i credulă, nu-i fudulă și-i moartă după ghici. De pe lucru, taci din gură că te dezvirginez aici. Mire dragă, asta se numește Dana Sculi, morte, bă, puiilor de găină, nu? Da, așa este. Mire dragă, uite că la ea e frumoasă, o lecuță și brunețică, așa-i? O sta mult la soare, așa-i, mamă? Da, Amutătă-i arsă între picioare, săraca. Așa. Asta-i mireasă de la țară, are pruna cât o oală, așa-i, mamă? Da, mama. Mamă, țucuche tătă. Ea n-are defecte mare, omul ea că crăcit așa, parcă e capră cu furită, n-ai treabă cu ea. Și încă e la dietă. Asta tot mai suge din suzit, așa-i? Încă îți place, și n-are dinți, nu mușcă. Ce zici, Mire, îți place? Hai să mai căutăm totuși. Carnea pe ea nu-i tare, e minunată, nu poți să refuzi așa, dragă Mire. Tremură ca răcitura, și ce mult îi place? Pune mâna pe ea să vezi. Lucru îi place. Da. Ce zici, îți place? Hai să mai căutăm. Nu să... Mă bazez că... Îl cunoști? Nu-l cunosc. Nu. Să dai Dumnezeu o casă de piatră, le doresc. Da? Da. Și tu, un bărbat ca mine, nu vrei? Ba da. De te călc eu hemoroid faci, mamă. Mire, dragă, ce zicem? Ce facem cu ea? Hai să mai căutăm. Mai căutăm, zici tu? Mă bazez pe tine că... Dar bazează-te, Mire, dragă, dar cum să spun ție? Și asta a fost pe afară, uite-te la ea, Eu tu. cred, dar... Nu poți, asta la 2000 de ani să naște una ca ta. Da. Da, dar nu. Nu vrei tu? Nu vrei tu? Nelu. Eu, dracu, ai o față, zici că e de la dezmembrări. Nu-ți place? Asta nu-i mireasa noastră! Intrați în pula voastră! Noi am adus aproape goală, dar la băieți nu se mai scoală. Mai zi. Am găsit-o la Vlăduș, că spică, mamă, nu. Asta e mireasă de la Vlăduș, dai un ban și poți să o suci unde ești. Mire, dragă, ce facem? Hai să mai căutăm. Mai căutăm? Uite, unul cu fac doi. Mie m-a spus fata că e corectă și cinstită. Hopa, că nu vezi că e urmă. Doamne, nu ferește. Uite, m-a spus că 6 ani au fost cu tine pe afară.
și o scărumăs gravidă iară. Aoleu. Știi ce? Dacă îi plăti, noi îi duce și un surcălit. Plătiesc. O plătești? Nu, dar, nu mai stau pe gând. Ce-ți place? Nașul ajută. Bani, e? Bani. Că de restul s-a dus baba cu colaș. S-a dus baba cu colaș. Dă-i una, mamă, dă-i una și ia Bine așa? Bine, mamă. Bine, mulțumesc. Doamne, dă sănătate! Casă de piatră le doresc. Zi-o în joc, mamă, zi-o în joc, s-o jocurile, că te joc cu ea. Hai. Hai, vârte. Hei! Ia uite, Miri, îmbrăcată în albă vrei, așa-i? E frumoasă? Da? Ce zici? E ok, da? Numai prea micuță? Prea micuță. Nu-i bai, facem altceva. Nu-i bai, facem altceva. O lăsăm aici și peste 20 de ani venim. Dar te-am văzut că caut ce... Cum te cheam pe tine? Denisa. Denisa. Ca să strigeți bine că Denisa. Denisa cauți? Da. Nu, dacă venim peste 20 de ani, dacă nu veni pe asta, așa? Hai să cel dă că... mai bine. Nașule, nu fi zgârcit! Că salarul s-o mărit! Bagă mâna în buzunar, scoți bani, scoți valută! Plătește mireasa mică! Albastră îți place, așa? Da. Bun, să-i dea doi sănătate. Hai să aici lângă noi. Unde e un cavaler? N-avem un Nu să cavaler. jucăm o leacă mireasa asta mică un pic și noi. Nici un cavaler nu este aici. Un băiețel. Lăsați-o să jucăm. Na, lăs pe asta, nu-i voie. Hai să vedem. Da? Energie! Hai mai, dacă. Bun. Oho! Stai, mireasă, stai o leacă să vezi cine te așteaptă. Uită, oameni mândri și frumoși vin la tine bucuroși. Nașii care te cunună să te ducă la cununie pentru a nostru mire de soție. Mirele cu flori în brață ca să fii a lui aleasă. Eu care stau aici să văd ce faci, grei. Mire dragă! Da. Mult am căutat până ce am aflat această floare frumoasă crescută cu drag aici în casă, cu lacrimi și dor, cu dragoste părintească, ferită de griji și de nevoi, cu greu o despărțim de noi. De necazuri să oferiți, viața să nu-i ofiliți și mult, mult tare să iubiți, că e o floare înflorită de toată lumea iubită. Iată că mirele încoace alergat să o ducă, să o sădească în grădina părintească, unde frumos va răsări și mirele tare mult o va iubi. Mire dragă, niciodată să nu faci această frumoasă mireasă să plângă. De ce? Fiindcă ochii ei sunt făcuți ca să te privească pe tine cu drag când vii acasă. Niciodată să nu faci această frumoasă mireasă să plângă, fiindcă gura ei nu va putea spune acele frumoase cuvinte de dragoste. Niciodată să nu faci această frumoasă mireasă să plângă. O să rănești inima și sufletul. Iar inima și sufletul ei, pentru ce ai făcut? Pentru copilașii voștri și pentru tine. Vezi? Totdeauna să ai grijă în viață de jumătatea ta, de cel care te iubește. De ce, iubiți invitați? Vedeți cum e? După căsătorie, un lucru extraordinar. Frații își fac viața lor, așa-i? Prietenii se schimbă, copiii se duc, banii se termină. Cine te iubește îți va sta alături toată viața. Pentru aia te întreb aici cu lumea de față. Îți place această mireasă? Zi tare, da! Bun, dacă îți place, aplaudăm-l! Corect! Dacă îți place!
Dacă îți place, mamă, dă-i buchetul, pupo și să fie a ta. Dă-i buchetul, pupo, mamă. Dacă nu-i bine, nu, aici. Atâta timp cât aplaudăm, mirile trebuie să pupe mireasa. Hai! Mirea, acum ajunge, bă! În partea stângă, mamă. Și ce-i mult, e mult, no? În partea stângă. Da? Pe față sau pe spate? Mâncați ai limba tu. Poate mulți nu știu că tot ce are bărbatul e pe partea stângă. Vă rog să căutați. Am venit la această casă ca oameni de omenie, Dumnezeu Sfântuvăție, socrilor, unde sunteți? Și prea cinstiți, vă rugăm să ne învoiți, multe nu vom cuvânta. Noi frumos vă vom ruga să ne dați floarea frumoasă pe ficuța dumneavoastră, să o ducem la cununie pentru a nostru mire de soție, căci Dumnezeu așa a voit între oameni pe pământ. Iar mirele, băiat cu minte, se roagă fierbinte ca să nu fiți supărați că fiica soției o dați, că amândoi ne vom iubi, de părinți vom îngriji, căci așa să și cuvine de la oricine să-și iubească părinții și să-și cinstească soții. Iar scumpa noastră mireasă, la ei părinți se adresează și așa le cuvântează. Dar înainte de asta, iubiți invitați, dați-mi voie să vă spun câteva pilde care sunt valabile pentru toată lumea, și cei căsătoriți și cei necăsătoriți. Am ales câteva pilde de la niște călugări greci, de până anul 1100-1200, se numea Calpazidis Buradis. Chiar și pildea negativă are un rol. Pentru aia spun, dragă mireasă, dragă mire, zice, să trăiască acei părinți care au crescut copii cu minți, că părinții cât trăiesc, zi și noapte ei muncesc, copiii cu drag îi cresc. Iar acei părinți ce muncesc noapte și zi, de multe ori ei se culcă nemâncați, numai mari ca să-i mai vadă. După ce au crescut mari, vin la ei, dar foarte rar. Că vedeți, iubiți invitați, mulți, după ce s-au însurat de mamă și de tată, au uitat. Iar acei părinți, când putere nu mai are, ce fac ei? Ne cheamă pe fiecare să ne împartă ce mai are. Pentru aia trebuie să vă iubiți părinții, că v-au dat dreptul la viață. Fără ei, voi astăzi nu ați fi existat. De ce trebuie să vă iubiți părinții? Sunteți bucățică ruptă din ei, sunteți sângele lor. Pentru aia trebuie să vă iubiți părinții. Zicea călugărul grec extraordinar și că părinții nu au nevoie de lacrimi când mor. Părinții au nevoie de dragoste, iubire, atâta timp și grijă cât sunt în viață. Pentru aia aveți grijă de părinții voștri, da? Părinții sunt, fiindcă ei vor pleca într-o zi. Nu o să mai găsiți alții ca ei. Pentru aia cine are părinți, sărutați-le mâinile, sărutați-le fața, chiar dacă am îmbătrânit. Cine nu respectă părinții, ala în viață e nimic. Pentru aia iubiți-vă părinții. Un părinte înțelege, uită, iartă, plânge, dar mai presus de orice, se iubește mai mult decât pe el însuși. Tata este acela care suferă în tăcere atunci când tu ești hrănită. Tata va fi singurul și unicul prieten pe toată viața, ori de câte ori tu ei supărat sau le-ai frânt inima. Ăștia sunt tata. Auzi ce spune ție tata, sau tații, cum zice, tu să ai știință. Noi, tata tăi, ți-am fost un tată cu credință și din puțin, da pot să fie, noi am răbdat și ți-am dat ție. Dar fă-mi, te rog, o bucurie când o să vii în vizită la noi, să nu ne aduci lucruri scumpe, decât să spune tata, taților, vă iubesc, mi-e dor de tine, e greu? Nu e greu. O, ce zice mireasa. Dragă tată și iubit, astăzi când te părăsesc, la mulți ani eu îți doresc. Eu știu că multe necazuri v-am făcut, dar voi m-ați ferit. Din leagăn să nu pic și de foc să nu mă prind. La asta vârstă m-ați adus, ca să mă mărit am ajuns. Până când al meu ales a venit și m-a cules. Ca să mă ducă din asta casă, ca să fiu a lui aleasă. Eu de toate vă mulțumesc. Zile bune vă doresc. Și rugați-L pe Dumnezeu să mă ajute în drumul meu. Iar dacă vreodată v-am făcut supărare, zice Denisa, eu vă cer iertare. Și mirele, că mai băiat. Și
avem o mamă, așa, haide mamă, hai la mine, că sunt necăsătorit. Băi, ce nu înțeleg eu, toate mamele plâng, mă, de ce, mă? O singură femeie nu o plâns în lumea asta, soacră mea. Știi ce-o zis soacră mea? Să plângă ala care ți-o lua. Așa a zis soacră, ca să înveseli puțin, așa-i? Sigur, mama, spuneam și la Mire, și o spun cu drag și aici, ce este mama? V-a spus întrebarea. Mama este cea mai dulce ființă pe fața pământului, așa-i? Spuneam lui Mire că mama, dragă mireasă, și tu o să fii mama, așa-i? Mama este aceea care te-a purtat aici în pânte cu ei, te-a purtat cât? 9 luni de zile, așa-i? Mama este aceea care te-a ținut în brațele ei astea pinuțe, cât? 3 ani de zile. Mama este aceea care te poartă toată viața aici, în sufletul ei. Asta este mama. Auzi ce spune ție mama? Eu te-am crescut în poală, de la leagăn până la școală. Zile întregi și nopți de-a rândul, ți-am vegheat somnul și gândul. Te-am învățat să gândești, să zici mamă, să iubești. Și apoi te-am învățat prin casă primii pași până la masă. Să nu uiți niciodată, zice mama, că eu te-am născut, eu te-am crescut. Și când vii în visă la mine, zice mama, să nu mi-aduci lucruri scumpe, să spui doar atât. Mamă, te iubesc. Mi-ai fost mamă crescătoare și am stat în brațele tale. Nu pot, mamă, să te ajut, că de azi înainte m-ai pierdut. Mie ceasul m-a sunat de tine să mă despart. Știu, măicuță, că te doare, că m-ai crescut ca pe o floare. Am crescut ca mângâiată lângă al meu tată și mamă. Astăzi ziua a venit, Domnul Sfânt a rânduit și a rânduit pe vecie ca omul să aibă soție. Zice mireasa, pe mine soție m-ai dat, la ce-s mire onorat. Sunt silită de mă duce de la mea măicuță dulce, departe la alte curți, la părinți necunoscuți. Sărut mâna, rămas bun, că plec la străini de acum. Mamă dragă, mulțumesc că m-ai crescut. Mi-ai dat tot ce ai putut, mi-ai dat suflet, dragoste, putere, încredere, mângâiere, m-ai crescut, m-ai legănat, sfaturi bune tu m-ai dat, iar acum la despărțire plânge inimioara mine. Eu de toate îți mulțumesc, zile bune îți doresc și roagă-L pe Dumnezeu să mă ajute în drumul meu. Iar dacă ți-am făcut supărare, zice, eu te rog să-mi dai iertare. Mai zice mireasa, mi-o fi bine, mi-o fi rău, cum o vrea Dumnezeu, eu mă duc pe drumul meu. De aceea după prag, eu te sărut cu mult drag, ziceți-mi cu toții mie, fericită ca să-mi fie scumpa mea căsătorie. Amin. Cu acest buchet de flori mă îndesc pe scumpa mea surioară. Unde e oare? Te pup cu mult drag, zi-mi și tu mie, fericită ca să-mi fie scumpa mea căsătorie. Amin. Hai pupă pe săruța ta, vrei? Că măta m-a pupat pe mine, hai. Da? Hai bunică, hai că ești mărimea mea, hai. Câți ani ai? 70 la... No, eu am 72. Ce ți-am spus? Parcă am simțit eu. Mă, Dumnezeu îmi dă mie noroc în viață, să știi. O fi neamuri. Bun, mă duc spre scumpa mea bunică și hai la mine în față să te pot cuprinde în brațe, să te sărut cu dulceață. Scumpa mea bunică, da, am făcut supărare, eu te rog să-mi dai iertare. Ți-a făcut supărare, nu așa-i? Nu, e o fată minunată, așa-i? După aceea, după prag, zice, eu te pup cu mult drag, ziceți-mi cu toții mie, fericită ca să-mi fie scumpa mea căsătorie. Amin. Pupă, mamă, că pe mine mai târziu. Doamnelor, aveți grijă, bărbații sunt ca ferul de călcat. Ei te aburesc până te ard. Da, mulți zic că bărbații sunt ca lupii. Ei toată ziua umblă de pe scufițe roșii și seara dormită cu bunica. Păi dacă așa, bărbații sunt ca merele, știți, doamnelor, da, ei se maturizează mai greu și când îmbătrânesc, li se usucă codița. Așa că aveți grijă. Oricum, doamnelor, vă iubim, sunteți mamele noastre, iubitele noastre, da? Sărbătorim 1 martie, 8 martie. Noi ce sărbătorim, bărbații? Sărbătorim la 18 ani majorat, așa-i? De ce nu sărbătorim oare și la 50 micșoratul?
numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Tatăl nostru care ești în cer, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de ce rău. Numele Tatălui, al Fiului, al Sfântului Duh. Amin. Să dea Dumnezeu să fie într-un ceas bun, cu bucurie, cu sănătate și o viață lungă și bună să vă dea Dumnezeu și la toată lumea. logodește Serul Dumnezeu Lucian, Serul Dumnezeu Denisa, în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Spirit, amin. Se logodește Serul Dumnezeu Lucian, Serul Dumnezeu Denisa, în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Spirit, amin. Se logodește Serul Dumnezeu Lucian, Serul Dumnezeu Denisa, în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Spirit, amin. Se logodește serva Dumnezeu Denisa, cu Serul Dumnezeu Lucian, în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Spirit. Se logodește Serul Dumnezeu Denisa, cu Serul Dumnezeu Lucian, în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Spirit. Amin. Se logodește Serul Dumnezeu Denisa, cu Serul Dumnezeu Lucian, în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Spirit. Amin. Pentru casele de-a lor bună înțelegere, viață cumpătată și rod pântecelui spre folos, Domnului să ne rugăm. Pentru ca să se veselească ei la vederea fiilor și a fiicelor lor, Domnului să ne rugăm. Pentru ca să li se dăruiască lor bucuria nașterii de prunci buni
și purtare fără prihană în viață Domnului să ne rugăm. Pe noi înșine și pe alții toată viața noastră, Hristos Dumnezeu să o dăm. Că ție se cuvine toată mărirea, cinstea și închinarea Tatălui și Fiului Sfântului Spirit, acum și pururea și în vecii vecilor. Domnului să ne rugăm. Dumnezeule cel preacurat și ziditorule a toată făptura, care din iubirea ta de oameni ai prefăcut coasta strămoșului Adam în femeie și i-ai binecuvântat pe ei și ai zis: creșteți și vă mulțiți și stăpâniți pământul, și pe amândoi ai arătat un trup prin însoțire, căci pentru aceasta va lăsa omul pe tatăl său și pe mama sa și se va uni cu femeia sa și vor fi amândoi un trup. Și pe care Dumnezeu i-a unit, omul să nu-i despartă, cel ce ai binecuvântat pe servul tău Avram și ai deschis pântecele Sarei și l-ai făcut tată a multor neamuri, cel ce ai dăruit Isaac Rebecăi și ai binecuvântat nașterea ei, care ai însoțit pe Iacov cu Rahela și din ei a arătat 12 patriarhi, cel ce a însoțit pe Iosif cu Asineta, lor prunci pe Efrem și pe Manase, cel ce ai primit pe Zaharia și pe Elisabeta și le-a dat lor prunc pe înainte mergătorul, cel ce din rădăcina lui Iesei, după trup, ai crescut pe pururea Fecioară și din ea te-ai întrupat și te-ai născut spre mântuirea neamului omenesc, care pentru negrăitul tău dar și multă bunătate ai venit în Cana Galilei și nunta care era acolo ai binecuvântat-o, ca să arăți că din voia ta se face însocirea cea după lege și nașterea de prunci. Din această însoțire, însuși Stăpâne Preasfinte, primește rugăciunea noastră a serilor tăi și precum și aici, fiind de față cu ajutorul tău cel nevăzut, binecuvintează nunta aceasta și dă serilor tăi Lucian și Denisa viață pașnică, lungime de zile, înțelepciune, dragoste, uneia către altul, într legătura păcii, dar de prunci seminție cu viață îndelungată, cu luna cea neveștejită a măririi. Domnului să ne rugăm. Dumnezeu cel Sfânt, care din țărână ai făcut pe om și din coasta lui ai făcut femeie și ai însoțit-o lui spre ajutor, pentru că așa a plăcut slavei tale să nu fie omul singur pe pământ însuși acum. Stăpâne, întinde mâna ta din Sfântul tău locaș și unește pe servul tău Lucian cu serva ta Denisa, pentru că de către tine se însoțește bărbatul cu femeia, unește pe ei într-un gând, încununează-i într-un trup, dăruiește lor roadă pântecelui, dobândire de prunci buni, ca a ta este stăpânirea și a ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Spirit, acum și pururea și în vecii vecilor. Se cunună Ser Dumnezeu Lucian cu Ser Dumnezeu Denisa, în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Spirit. Se cunună Ser Dumnezeu Lucian cu Ser Dumnezeu Denisa, în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Spirit. Se cunună Ser Dumnezeu Lucian cu Ser Dumnezeu Denisa, în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Spirit. Hai, n-aș pe că e greu. Nu la mine cu puni, la el. Hai. Așa, lasă. Nu te așeza cu tătul. Se cunună serva lui Dumnezeu Denisa, cu Dumnezeu Lucian, în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Spirit. Se cunună serva Dumnezeu Denisa, cu Dumnezeu Lucian, în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Spirit.
Să-i cunună Seir Dumnezeu Denisa, Dumnezeu Lucian, în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Spirit. Hai, nenașă. Hai să vedem, să nu-i stricăm aici. Nostru, cu mărire și cu cinste încununează-i pe dânsii. Cana Galilei, iar mama lui Iisus era acolo și a fost chemat la nuntă și Iisus, cu ucenicii săi și sfârșindu-se vinul, a zis mama lui Iisus către dânsul, nu mai iau vin, iar Iisus i-a răspuns, ce ne privește pe mine și pe tine, femeie, ceasul meu n-a venit încă. Mama lui a zis celor ce slujeau, faceți ceea ce vă spune. Și erau acolo 6 vase de apă, făcute din piatră, puse pentru curățirea iudeilor, și care luau câte 2 sau 3 vedre. Iisus le-a poruncit, umpleți vasele cu apă, și le-a umplut până sus, apoi le-a zis, scoateți și aduceți nunului. Și ei au adus, și când nunul a gustat apa care se făcuse vin și nu știa de unde este, dar slujitorii care scoseseră apă știau, a strigat nunul către mire și i-a spus, orice om pune întâi vinul cel bun și când au băut bine pune pe cel mai slab, dar tu ai ținut vinul cel bun până acum. Acest început al minunilor l-a făcut Iisus în Cana Galilei și și-a arătat slava sa și au crezut împreună cu el și ucenicii